Mâncarea de mazăre pe care o prezint astăzi nu are nimic ieșit din comun, cred eu. Este o rețetă clasică, ușoară, economică, dar ca să iasă cu adevărat gustoasă, trebuie să ținem cont de câteva mici detalii. Dacă sunt respectate, mâncarea va fi delicioasă și în varianta cu carne și în cea de post. Imediat vă dau toate aceste detalii. Ingrediente: 4 linguri ulei de floarea soarelui, adică 40 de ml, o ceapă medie tocată mărunt, asta înseamnă 120-130 de grame, un morcov mediu tăiat rondele, aproximativ 80 de grame, 400 de grame de mazăre, poate fi proaspătă, conservată sau congelată, apă caldă după nevoie, 3 roșii proaspete de mărime medie tăiate cu bulețe, adică 350 de grame, o linguriță rasă de piper negru măcinat, o linguriță rasă de sare plus încă puțin dacă mai este nevoie, o linguriță cu vârf de boia dulce și opțional mărar proaspăt pentru servire și carne la alegere dacă doriți să o folosiți. Atunci când vreți să pregătiți mazărea cu carne, veți începe prin a o rumeni pentru a da un plus de gust mâncării. Poate fi orice, de la aripioare de pui până la carne de curcan sau porc, dar rumeniți-o bine, cu răbdare, pe toate părțile. Nu vă mulțumiți cu o brumă de culoare. Apoi scoateți carnea și, în același vas, continuați rețeta. Eu astăzi fac mâncare de mazăre de post, așa că voi începe rețeta în alt vas. Așadar, punem o oală potrivită pe foc mic spre mediu și o lăsăm să se încingă. Spălăm ceapa, tocată mărunt, sub jet de apă rece. Procedând astfel, îndepărtăm multe din substanțele chimice care fac ceapa călită grea pentru stomac. Adăugăm uleiul, apoi leguma tocată mărunt. Primul secret este să călim cu răbdare și cu focul mic până se înmoaie și se caramelizează puțin, pentru că astfel devine mai dulce și mai gustoasă. Apoi adăugăm morcovul și mazărea. Eu folosesc aici mazăre congelată, dar se poate folosi și proaspătă sau din conservă. Punem apă caldă cât să acopere totul cu un deget. Eu am avut nevoie aici de mai puțin de 300 de ml. Dacă pregătiți mâncarea cu carne, acum este momentul să o readuceți în vas. Punem o linguriță de sare, apoi acoperim cu un capac și fierbem până când bobul de mazăre devine moale. Adăugăm roșiile proaspete. De ce acum? Pentru că roșiile sunt un ingredient acid, iar dacă fierbem mazăre sau alte legume crude într-un mediu acid, ele pot rămâne tari. Mai fierbem încă 5 minute sau până când mâncarea scade, cât credeți voi de cuvință. Știu că unii preferă mâncarea cu mai mult sos, alții mai scăzută, dar luați în considerare că după ce se răcește un pic, mâncarea se mai îngroașă. Un detaliu foarte important este cum să dregeți mâncarea la sfârșit. Mai exact, ce cantitate de condimente adăugați. Pentru mâncarea de față, puneți cu încredere o linguriță cu vârf de boia dulce. Dacă dublați ingredientele, dublați boiaua dulce. Este condimentul de bază al acestei rețete. Nu puneți mai puțin. O linguriță rasă de piper negru măcinat. Eu am aici ceva mai mult pentru că vreau să iasă puțin mai picant, dar pentru un gust normal, nivelați conținutul din linguriță. Apoi gustați. Dacă mai este nevoie, mai adăugați puțină sare. Serviți mâncarea cu mărar proaspăt, dacă îl agreați, dacă nu, fără mărar. Vă asigur că urmând această rețetă veți obține o mâncare foarte gustoasă și o vor mânca cu plăcere până și copiii mofturoși, indiferent dacă o faceți cu carne sau fără. Să aveți poftă, dragilor! Numai bine!